făcut caca și e foarte mulțumită. Ține! Oare cine? Cine? Are ieșit prin pădurică. Mamă. Cine și făcut caca și foarte... Ți-ai primul caca pe anul ăsta, mama? Yeah! Da. Ești mulțumită? Mama, ești mulțumită? Da? Ești mulțumită? Zi drept. Ești mulțumită tu, Miros de Chanel. Ia să vadă, mama, a ieșit prin... Încă e tot în regulă, nu a ieșit. Nu, oare mai este puțin? Mai stăm puțin. Ce miros! Ce miros bun! Da! No, ia povestește-mi tu ceva. Nu ia zi-mi tu ceva. A? Nu zic, dai?